Ok, salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod din Rocket League. Astăzi intrăm și noi să vedem ce facem din nou pe Rocket League și vreau să vă zic ceva înainte să începem acest videoclip. Faptul că mă va apuca și de alte jocuri și nu știu, să-mi ziceți ceva jocuri pe care le-ați dori probabil să le vedeți la mine pe canal. Nu știu, aș vrea să mă apuc de The Raft. Ok. Am reușit. Acolo. Uite, am scos-o, trebuie să mă duc pe ia ăsta. Da, n-am avut ce să fac. Cred că mi-am dat autogol aici, nu știu. Da. Mi-am cam dat autogol. Bă, cum mă împinge ăla, cum... Bă, deci omul e... Bă, deci omul e Da. Lăsați, guys, mă împinge și pe mine. Că nu știe de viața lui și mă împinge pe mine. Du-te, mă, două. Că e slab. Uite, ăla stă în partea. Du-te, bă, dacă așa îmi pică jucători și astăzi, că o să dau mai multe meciuri. Bă, îmi bat picioarele. Dacă așa îmi pică mie echipă, nu știu ce să mai zic. E slab ăsta de la mine din echipă. Bogdan Body. Mai bine este la cât de slab e. Da, așa se face. Așa faci. Da, așa. Bravo. Na, nu putui să sar acolo. Da, așa se face. Fix așa se face. Ok. Două. Aaa, mi-a dete prost pe asta. Bă, dar ăla al nostru unde? Mai avem unul în echipă. Da. Salvează-o! Da. Uite-l pe ăla al nostru ce face celălalt din echipă. Uite ce frumos, du-te IMP, măcar botul să joace. Mamă, ce pură-n slab meciul ăsta. Ăsta trebuie să fie gol. Na, nu e gol. Da. Aici cred că ne-am luat un gol așa. Bă, deci mă puful mai bun decât ăla al nostru. Și e bot, gândiți-vă. IMP, bine IMP, uite-te și tu la botul ăsta, mă. Dă-te botul, gol.
Dă-te botul gol, ați mai văzut așa ceva? Să dea botul gol. Na, nu reușit să o iau. Cu asta. Du-te, du-te, IMP, du-te. Yeah! Fiți atenți că ne revenim din meci din cauza lui IMP. Fiți atenți la chestia asta, guys. Că IMP ne salvează meciul ăsta. Iau boostul ăsta, mega boostul. Îl ducem, da, nu pot să-l dau de aici. Aș greși dacă n-aș da. Da, uite și tot ce prost. Bă, noroc că nu știu ăștia să dau, că dacă ei știau, ne dădeau aici gol. Te rog, no, te cred că nu pot ăla. Uite, mamă, îl trimisei după oi pe ăla. Ăla a fost trimis după oi. Dă! Nu! Nu m-a vrut să-i boost. Da. Și cred că ne-am luat gol, nu... Încarcă boost-ul, încarcă boost-ul, încarcă boost-ul, încarcă boost-ul. Ok, ăsta ar trebui să fie cam ultimul boost. Du-te, du-te. Gol, gol, nu! Nu te cred, bă, deci nu pot să cred așa ceva, ce ratare și din cauza aceastei ratare. Pierdura meciul. Asta e. Da, nu uitați că o să postăm și alte jocuri. Nu știu ce jocuri să postez. Problema e că nu prea am timp. Mâine o să am puțin timp să postez. Dar nici nu știu ce joc mâine să postez. Na. Deoarece Rocket League nu sunt foarte bun la Rocket League. Nu sunt... Eu zic că sunt destul de decent, dar... nici foarte bun nu sunt. Bă, se băgă la mine. E ungur ăla. Mamă, uite ungur. Băga mea, bă, fiți atenți că ungurul nu joacă. Bă, ungure. Dacă m-ar auzi ce l-aș... Nu. E gol! Bro, ungurul nu joacă și uite ce gol ne-am luat. Mamă, ce brată ăla. Ce ghimion. Ok, luă boost-ul. O să, dacă nu vine pe mine atunci, na. Da. Bă, nu cred și, nu pot să zic, nu pot să cred că ăștia sunt atât de proști. Uite, uite-te și tu. Na, nu pot să-i fac ceva. Bă, eu sunt singur în echipă. Nu știu ce se întâmplă, suntem doi în echipă. Nu am boost să continui faza. Bă, dar nu deloc nu sunt bun la preluări de ăștia. Uite ungurul că a început să joace.
Hai, ungure, că nu... Ok, salvai acolo. Nici nu știu cât să joc Rocket League. Cred că o să dau numai meciul, încă un meci și cam atâta. Rocket League nu e o serie pe care o să fac foarte episoade lungi. Și dacă nu intra la Langol, pentru că nu e atât de greu Rocket League, adică nu e un joc survival care chiar trebuie să stai, sau nu e fishing plan care dacă vreau să fac ceva trebuie să... Da. Care dacă vreau să fac ceva trebuie să joc foarte mult. Adică trebuie să joc câteva ore în continuu. Nu, 40 de minute minim. Să fac ceva. Dar nu știu de ce mi-a arate aia cu FPS-ul. Și n-am prin gură. Ah! Ba, cam avea și noi 2 oameni în echipă. 3 oameni. Da, da. Bă, noi am avut noroc că ăștia nu sunt nici ei foarte buni. Sunt mai buni ca noi. Că, na, da. Totuși, n-avem ce să facem. Uite, ăsta o salvăm. Și ne-am luat gol. Bă, deci nu înțeleg cum ratează oamenii ăștia. Uite ce bine am dat-o. Bam, dar nu am șut, deci nu am poziție bună, știi, să șutez. Și uitați-vă aici și ne-am luat gol. Cred că. Da. Zbași picioarele, n-am cu cine să joc, n-am echipă. N-am deloc echipă. Asta e, n-am ce să fac. Uite, se băga și ungurul ăsta să joace. Așa. În cauza lui perdura meciul. Hai bă, deci ăștia nu facem deloc presiune, noi presăm. Ăștia. Ridică-te, ai grijă. Lasă-mă, nu pot să mă ridic. Bă, deci eu când mă ridic trebuie să dau de acum încolo așa că mi-e greu. Mă încurcă mult mingea asta. Ce cred? Bă, deci dacă nu împingea la... O luam acolo. Da, și ăsta e penultimul meci care e și ăsta a pierdut. Nici măcar n-am reușit să o salvez pe aia, da. Asta e. N-am avut ce să facem, eu am fost cel mai bun de la mine din echipă. Efectiv am cărat echipa, n-am avut absolut ce să fac, n-am avut oameni în echipă. Dă-i, te rog. N-am boost, lasă, dă-ți gol, că nu m-am boost. Se duce imediat boostul de început, ungurul ăla să-i trească familia lui de nu, cred că nu o să-i trească fiind un mongol. Deci eu sunt nervos numai pe ungurul ăla că din cauza lui am pierdut meciul. Hai bă, nici măcar. Yay, dansăm. Nu-mi place deloc.
Da, guys, nu știu nici ce să mai postez mâine, chiar nu știu, pentru că tot am postat și vreau să zic că Subnautica s-ar putea să nu mai jucăm. N-am timp pentru foarte multe serii. Din nou, poate o să jucăm Roblox foarte ocazional, zic eu. Roblox cel mai ocazional, cel mai rar Roblox, pentru că Roblox e un joc care pot să-l filmez, iarăși din nou. Că nu stau mult timp. La Minecraft stau mai mult timp la Minecraft. Deci da, la Minecraft chiar stau mai mult timp. Decât așa normal. Bine, nici Minecraft nu știu cât de mult o să mai filmez. Și o să am probleme cu ping-ul. Când ai probleme cu ping-ul, cam asta e. Mamă, ce prost s-a ajuns să dăm asta. Măcar și ultimul meci. Bă, deci trebuie să mă antrenez puțin la shooting, că nu e așa jocul ăsta fără shooting. Ok, las pe ăsta să continue. Nu, de ce mă duc? Du-te înspre partea mea așa. Asta e gol! Mamă, ce gol frumos am dat! Deci vreau să văd golul ăsta, fiți atenți și voi ce gol am dat. Mamă, ce gol! Frumos am dat ea. Avem un bot în echipă. Dar nu înțeleg de ce a ieșit de pe joc. Ia, fii atent, și ăsta e gol. Pe final măcar să câștigăm și noi. N-a pot. Asta nu e gol, dar n-au cam dat bele. Da, e gol. N-au dat belele de cap aici. Da. Uite-l pe ăsta. Ce șmecher să dă el. Bă, ia uite și tot cine ne intră în echipă, bă. Ce-ați făcut aici? Mamă, ce fază bună le-am făcut la slabii ăștia. Da. Și aici cred că va fi iarăși gol. Da, când se întâmplă chestia asta, șanse mici. Mi-a scăzut, nu mi-a scăzut ping-ul. Da, ce să fac, n-ai ce să faci, bă. Uite cum te bagă, bă, deci fiți atenți cum te bagă, cum presează ăștia și cum presăm noi. Haide, duceți-vă. Dacă nu sunt eu la atac, atunci trebuie să sar. Nu. Nu. Trebuie să ajung. Mamă, bă. Nu! Mamă, ce salvai mingea acolo. Da. Ce vrei? N-am boost, acum am. Dar când ai boost în jocul ăsta, pur și simplu. Da. Du-te, lasă-mi 1000! Băr, dacă m-ar putea auzi gen. Și eu nu prea mă enervez atât de rapid, uite că vine mingea aici. Deci eu mă enervez, nu prea mă enervez tare, dar la jocul ăsta băgam eu. Mamă, uite-l și tu pe urât, slabul ăsta ce face.
Ne făcut... Bă, deci ăștia asta fac. Bă, bagă picioarele în el. Da. Bravo, nu. Ăsta. Vezi că vă salvai mingea slabilor de să mai ziceți că sunt eu slab. Da. Nu ai ce să faci. Uite, când vine mingea așa, atunci e cel mai periculos, că vine sclavul ăsta și o bagă în poartă. Aso, așa. Bă, mă împinge asta. Dați-o, mă, dați-o. Lasă-mă pe mine! Bă, deci mă jur că în jocul ăsta nu mai joc jocul ăsta, că... Bă, ce ușor de filmat e jocul ăsta, că îți aduce niște nervi. Și ăștia nu sunt mai buni ca mine. Da, uite, cu puțin noroc, azi ce fac ei. Asta fac ei și speră să vină sclavul ăla să dea el gol. Uite, eu dacă vin așa și le duc în poartă de aici, eu ce mai fac? Bine, mă! Bine, mă! Da! Ăla de la mine din echipă, gol. Unde? Și am făcut-o să se ducă greu. Se ducă înapoi la el din China, de unde joacă el. Partea care să mai vreau să mai fiu toxic. Scuzați-mă. Dar totuși, bă, totuși, hai mă să fiți serioși. Ultima ocazie și sunt pe preluare. N-am unde să o bag. A căzut overtime. Și de ce poziție bună mi-am luat? Haide, duceți-vă voi. Da. Și uite cum pleacă șansele noastre să fie spulberizate. Mamă, fii atent. Și tu ce ocazie bună a avut bot. Ăla, du-te. Bă, deci eu cred că noi suntem Oh my god.